Lumea este Evolution Craft și bine am găsit la un episod. De data aceasta jucăm din nou Trivia 2 România. Da, bine am dat în joc cu un lag de la foarte mai mare decât pe Minecraft. Ce mai nu vreau să măresc mic? Sar. Un pic să nu la filmare textuală. Fortificați, nu? E ca așa când ți-e rândul. Da, deci mergem aici, luăm asta, să ne zică dacă folosesc. Ia mai cineva ceva să-mi dea? Nu, bine, să jucăm. Hai să jucăm. Start. Radio Opera, Mihai. Diana, Frolix, Kitty, Bruce, Radio Opera. Deci nu Alina. Eu sunt primul. Nu Constanța. Serios. Mai acolo mă bag. Nu contează. Ce să-mi scot designerul? Și cine e? Ce valoare am? Să înțeleg cum am nimerit asta. Normal acum. Mă rog, atunci o să romp. Eu o să știu. Mă pricep. Dacă pierdem, că și nu știu. O să fim toți la egalitate. Dacă era 5. Nu ce le nimeresc. Le bag decât așa. Nu contează. Și le nimeresc. Am valoare. Nu-mi pare rău. Am tâmpit lag. S-a blocat jocul 2, n-ați putut să vedeți. Dar ok, am mai nimerit tot aia. Îmi pare rău pentru că am trebuit să opresc. Eu vreau să le iau ușor. Cum se numea statul la rom? Nu pe mine. Încă acolo. Mi-a atacat baza. Nici nevid. Îl rupă băiat. Ești michere, te crezi tare? După mine. Cred că Elveția. Pe mine să mă gustă că Elveția e roșu.
Că noi facem rândul. Lol. Serios. O să mă vom pace, pleacă bălăci. Duc la albastru, care o să mă atace pe mine, că pe altcineva nu vrea. Și nu cred că vrea să zboare. Atacă-mă. Astronomie. Nici nu știu cine e. Tu. Mă, junicheri. Holland. Asta e. Pe mine. De unde să știi? Am trecut? Bată-l, mă, repede pe asta. N-a nimic. Ba, haide mă, verde. Verde, am nevoie de tine. Pe la albastru, să nu mă ataci pe mine. Pe la albastru. Ce-mi pare? M-a luat-o. Numai pe mine. Îți trag eu heliu. Ei, nu merg. Ei, bai, lasă. Trebuie doar una să ia capteze cu una lui ăla albastru. Ajută-mă. Putea căutăm. Mexicană. Ăștia cu chili sunt de la mexicani. L-am băut. Verde, să nu-mi pui bețe în roate că te bat. Dacă îmi pune verde bețe în roate, poți. Mă, tot îl bat. Ăștia s-au bătut, adică decât pe mine. Că eu am fost ăla șmecher. Ți-am zis? Criche. Eu cine-i câștigătorul? Eu sunt câștigătorul. Eu! Ok, sari. Ce avantaj papagal. Sunt fără concentrat. Bă, mă, acum și papagalii, frate. Cam atât a fost de azi. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Teul și un Pa, pa.